Fluxul de țiței kazah, esențial pentru România, a fost suspendat de vineri, în urma unor atacuri cu drone asupra petrolierelor din terminalul Novorossiysk. Această întrerupere transformă dependența României de țițeiul kazah, tranzitat prin terminalul CPC, într-o vulnerabilitate cu impact direct asupra prețului carburanților și a inflației. România importă aproximativ 3/4 din necesarul de țiței, iar peste jumătate din aceste importuri provin din Kazahstan. Ca urmare, piața anticipează un salt semnificativ la pompă. Estimările indică o creștere de 15% până la 25% a prețului carburanților în prima fază, raportat la nivelurile deja ridicate din 24 iulie 2026. Aceasta se adaugă unei majorări de până la 50 de bani pe litru, aplicate deja de la 1 iulie. Riscul major vizează rafinarea. O reducere a producției la Petromedia, care asigură aproximativ 40% din capacitatea națională, ar forța România să importe carburanți gata rafinați din piețe precum Grecia, Italia sau Turcia. Această variantă implică costuri suplimentare de transport și un preț mai mare al produsului finit. Impactul financiar se va resimți în transporturi, agricultură, producția industrială și distribuție, ducând la scumpirea bunurilor de larg consum. Ministerul Energiei a convocat o discuție tehnică și analizează utilizarea rezervelor strategice, însă durata suspendării și volumul acoperit din rezerve rămân incerte, influențând amploarea șocului.